trebuie să fie un prieten adevărat. Bun, mereu aproape, susținător și iubitor. Și cum se mai deosebește un prieten adevărat de unul fals? Vei afla chiar acum. E timpul să mă răcoresc. Restul las pe mai târziu. Se pare că cineva a fost la baie. Trebuie fixat momentul ăsta. Hei! Uite, Suzy, ce mai poză! De ce ai pus-o? Șterge-o! Calmează-te, e un fleac. Hai, mai bine să te scapi de hârtia asta. Mersi. Oh, nu, Suzy, ți s-au rupt pantalonii. Nu se poate. Îi reabilităm numai decât. Super, nu se vede nimic. Mersi. Cred că răspunsul corect e... Mike, ce haios ești. Răspunsul corect e... Jess, ajută-mă. Am treabă, nu vezi că vorbesc cu Mike? Mersi. Zero, Suzy, scrie zero. Nu mă aude. Să-i desenez. Zero, Suzy. Se pare că o să pic. Să-i arunc un bilețel. Prinde! Ups, nu acolo. Ce mai e și asta? O foaie. Nu-i totul pierdut. Facem altfel. Ține, Suzy, te salvez eu. Foc. A doua lovitură. Haide! Zero! Mersi, Mary! Din nou m-ai salvat. N-ai pentru ce. Așadar, răspunsul este zero. Să vedem ce am primit. O invitație la ziua de naștere. Mary mă așteaptă la ora 6. Se pare că-i Jess. Și ea merge la Mary. Nu prea cred că îmi doresc să mă văd cu ea acolo. Ce foame mie! Îmi gheorțe mațele. Cred că aveam ceva ciocolată. Firar, s-a terminat. Jess are Twix, grozav. Jess, poate mâncăm ceva? Ce idee bună! Am uitat complet de ciocolată. Ce bună e! Credeam că împărțim. Se pare că nu. Bună, Suzy! Pot să stau? Bineînțeles, așează-te. Mor de foame. Poate îți calmezi stomacul? M-am săturat să auzi zgomotul ăsta. Scuze. Suzy, se pare că ești flămândă. Nu-ți face griji, te salvez eu. Ține furculița. Mersi mult, Mary. Ce film interesant. Oh, Andy mi-a scris. Din nou fraierul ăla. Vrea să ne vedem. Ce fericire, nemaipomenit.
Mă duc să mă îmbrac. Cum e rochia asta? Arăți ca o sărântoacă în ea. Știu de ce ai nevoie. Nu ți se pare că nu mi se potrivește? Arăți minunat. Mai rămâne doar coafiura. Nu prea e grozav părul tău, dar găsesc eu o soluție. Facem un haos artistic. Uite! Oribil! E prea mult! Ai rămas în urmă cu moda. Uite, modelele din revistă arată exact la fel. Ce fraieră! M-a crezut! Trebuie să plec. Să nu uit nimic. Bună, Suzy! Bună! Cum arăt? Nu vreau să te supăr, dar nu-i prea grozav. Irar, trebuie să merg la întâlnire cu Andy. Imediat rezolvăm. Transformăm imensul tricou într-o rochiță superbă. Strângem mânecile inutile. Uite, deja e mai bine. Adăugăm o curea ca să accentuăm talia. Mai rămâne haosul din păr. Gata, ești minunată! Mersi, Mary, m-ai salvat! Baftă! Ce supă delicioasă iese! Fetelor, serviți-vă! E gata! Hai să vă pun eu! Asta e pentru tine, Mary! Și pentru tine, Jess! Mersi! Cum e, vă place? Ia, ce-i cu spălătura asta? E scârboasă! Chiar așa de rău? Of! Mai bine mănânc biscuit. Chiar m-am străduit. Nu te îngrijora, imediat gust. Nu-i rău. Doar lipsesc condimentele. Puțină sare și puțin piper. Să gustăm din nou. Altceva. O operă de artă culinară. Ce tare! Ce aromă dumnezeiască! Chiar e bună! Mary, mi-ai transformat supă într-o operă de artă. Ce zi plină! Chiar am obosit. E timpul să dormim. Aha, du-te pe fotoliu. Haide, haide. Dar nu-i deloc comod. Nu știu cum să mă pun pe el. Să mă întind. Ce îngrămădeală. Știi ce, Jess? Nu vreau să dorm aici. De ce urli? Ține perina, poate-i mai bine. Nu prea cred. Fie, voi sta așa toată noaptea. Na, păpușa mea merge la petrecere. Și a mea. Doar că-i fac părul. Deși poate mâine. Vreau să dorm. Desigur, întinde-te. Dar avem doar un pat.
Știu eu! Uite, iar am luat notă mică. Cum să mai scot media acum? Bună, timpul pentru jocuri! Jess, poate mai bine învățăm? Lasă-mă, nu vreau! Fie, învăț singură! Jess, mă deranjezi! Bine, mă duc! Mă ia durerea de cap! De ce ai supărată, Suzy? Hai să te ajut! Chiar poți să-mi explici asta? Mersi! Ți-am zis eu că vei reuși! Arată-mi testul! L-am luat mulțumită ție! Acum ne putem juca! Hai să vedem pozele de album! Mrs. Green, ce rău a ieșit! Mie nu mi se pare rău deloc! Uită-te la majoretele astea! Coșmar! Vai, mi-am șters puțin rujul! Dă-mi-l să-mi refac machiajul! Prinde! De ce l-ai aruncat? O păpușă! Ce, te joci cu păpușile? Oh, nu, acum o să spună tuturor. Dă-mi-o! Cu plăcere! Joacă-te, eu am plecat. Hei, Jess, încotro! Tocuri înalte, look stilat. Barbie merge la plimbare. Suzy, ține o rochiță nouă pentru păpușa ta. Wow, mersi! Îi vine de minune! Ce bine e tot cu tine, Mary! Suzy n-a ajuns. Cred că îmi voi petrece ziua de naștere singură. Bună, Suzy! La mulți ani! Nu puteam rata asta! Și cadoul? Grozav! Mersi! Ce ambalaj frumos! Bună, fetelor! Bună! Mi se pare că nu te-am invitat. Am vrut doar să zic la mulți ani. Wow, păpuși noi! Mă bucur că-ți plac! Pot să mă joc cu voi? Sigur! Acum știi cum să recunoști un prieten adevărat. Sper că ai foarte mulți și că toți se uită la Multidu. Și dacă nu, atunci spune-le să se aboneze. Pe curând!